Înainte să înceapă acest clip, un like, un comentariu cu orice, un share și un subscribe mă ajută enorm de mult. Iar dacă vrei să mă susții în plus, la Suportă Creator codul SPAZI693, pune-l pentru că mă ajută foarte mult și mă motivează să fac clipuri cu glitch-uri și altfel de clipuri în continuare. După cum știți, pentru a face puncte la arenă, trebuie să faci kill-uri, să rămâi cât mai mult în viață sau să faci win. Noi nu vom face kill-uri în acest match, noi vom rămâne foarte mult în viață. După cum ați văzut, am făcut un glitch. Punem o podea fix aici, uitați-vă pe minimap unde sunt, o edităm așa și ne glitchuim. Ne dă foarte mult HP, facem foarte mult HP în felul ăsta. Vom face puncte pentru că luăm puncte de la top 50 de player, top 25 de player, top 15 player, top 10 player, top 5 player și Victory Royale. De ce vom câștiga? Pentru că noi avem viață nelimitată, bugul ne dă mult mai multă viață decât zona ne ia, în final voi rămâne 1v1, iar playerul care a rămas cu mine va muri de la zonă. Iar eu voi rămâne în viață. Astfel fac foarte multe puncte cu minim de efort. Nu recomand să faceți asta, probabil se primește bani deși nu văd de ce. Pentru că Fortnite ar trebui să-i rezolve bugul ăsta. Revin cu win. După cum era de așteptat, playerul a murit deoarece s-a strâns foarte mult zona și a luat HP-ul. Eu am câștigat. Mi-a mai dat niște puncte. Dacă ți-am fost de folos, un like, un comentariu, un share, subscribe, mă ajută foarte mult. SPAZI693 pe shop și scriem ce glitch-uri ai mai vrea să pun în secțiunea de comentarii.